Ar fi bine părinții să accepte când le spune că copilul dumneavoastră are probleme. E greu să accepte, vă spun sincer. Dar după asta, dacă acceptăm, e foarte bine. Ca un părinte, ca o mamă, pentru mine rezultatele sunt mari. Eu știam că ceva suntem. Nu înțelegem și că eu prima dată, ca părinte, îmi pare că tot de bine, așa-și trebuie. La vârsta de 3 ani nu reacționa. Tot o strigam și nu se întorșea, alerga înainte, mai ales când s-a început grădinița pe drum, alerga înaintea mea și strigam Angelina, Angelina, dar nicio reacție. Directorul de grădiniță ne-a dat un sfat că să ne ducem să ne adresăm la logoped prima, să vedem situația și doamna logoped ne-a spus că duceți-vă și vedeți cu la audiologie, ne-a spus unde e adresa. La vârsta de 7 ani a pus ultimele 2 luni de grădiniță. Am pus aparatele, au reacționat foarte ușor, foarte repede, ne-au spus să facem testări acasă, să facem câte o lecuțică de neaza și sara câte o leacă. Dar Angelina au zis că ne ducem la grădiniță cu dânsele. A doua zi ne-am dus la grădiniță. Doamnele de la grădiniță au zis, da, cum noi astea să ne ocupăm cu dânsele? Cum ați puteți așa, că sunt prima zi și eu, așa dumneavoastră. Împreună cu doamnele de la grădiniță, și ele m-au ajutat și eu le ajutam și mama a zis la 1 an de zile. Pe urmă s-a oprit. Pe urmă după așa am pus aparatul, mama, am dat ziua, mama. Toată vara le-am purtatele, zi de zi, cuvinte noi. S-a început școala, am venit la 1 septembrie, am spus la doamna directoare că problema noastră care, doamna dirigente, doamna Svetlana. Niciodată n-am primit refuz, tot timpul cu mare ajutor. După lecții faci terapie cu doamna Irina de la centru, în timpul câte lecțiile cu doamna Svetlana. Scrie foarte bine, de la clasa 1 scrie foarte bine. Să citească, să lege cuvintele, propoziții începe a spune. Cât de puține, dar le spune. Poate pune întrebarea. În acest an, clasa 4-a, o să aibă examene, merg pregătirile și din partea mea depinde, mama tot o ajută și profesorii o ajută. Mi-e place educația tehnologică și educația plastică și robotică. Eu am prieteni la școală, afară eu mă joc mingea. De îmbrezile, de ascunzile și alergăm. La școală îmi place învățătoare. Scriem, desenăm, cântăm, ne jucăm, sărbătorim. În gimnaziu avem 43 de copii cu cerințe educaționale speciale, cu diverse dificultăți de vorbire, dificultăți de învățare, dificultăți senzoriale, de comportament. Am învățat toți din mers, treptat. Ne-am susținut unii pe alții,
Ne-am consultat cu Serviciul de Asistență Psihopedagogică din Ștefan Vodă, din raion, și încetișor am pus lucrul așa, la nivel destul de bun, credem noi. În prima jumătate a zilei asistăm, însoțim copiii la ore, după lecții facem pregătirea temelor de acasă și diferite activități aici în Centrul de Resurse. Centrul activează zilnic, de luni până vineri, în toată ziua, de dimineață de la ora 8 până la ora 15 și plus. 15 jumate, atâta timp cât copiii au dorință să se afle aici. De multe ori este chiar foarte dificil ca să adaptez intervențiile educaționale la nevoile diferite ale copiilor, pentru că fiecare copil are potențialul său. Avem un băiețel care îi place foarte mult să facă calcule matematice. 5-7 minute cel mult și gata, se poate să ne jucăm, adică trebuie să-i schimbăm activitatea, să mișcăm, să-i propunem altceva. Dar tindem spre asta și încerc să-i spun că mai întâi, uite, facem asta și pe urmă ne jucăm, îi ofer, adică ceva mai relaxant. Marea majoritate a copiilor sunt cu dificultăți de învățare. Avem și cu tulburări de limbaj, unde tot lucrăm asupra pronunției. Din diferite cărți îi propunem povești să povestim împreună în baza imaginilor, alcătuim propoziții, povestiri, texte scurte. Proiectul acesta a constat mai întâi de toate în susținere sau în oferire de instruiri pentru cadrele didactice de sprijin, care mai apoi, revenind în instituții, în calitate de formatori, au desfășurat ateliere de lucru cu cadrele didactice din instituție, cu părinții. Ne-au oferit diferite tehnici, diferite modalități de a lucra cu copiii. De asemenea, am beneficiat și de seminarii, de traininguri, de ateliere de lucru și cu suportul angajaților Serviciului Raional de Asistență Psihopedagogică. Părinții au primit anumite sfaturi, au fost susținuți, au fost ghidați, au fost încurajați să fie bine pregătiți pentru educația copiilor lor. Cu colegii, cadre didactici care activează în instituție, am organizat 3 ateliere de instruire. Ne-am orientat, ne-am condus după un suport care ne-a fost propus de CCF Moldova pentru informații, pentru a ne informa, culege informații, activități, teste diferite, care le-am adaptat la necesitățile noastre și le-am realizat cu profesorii. Anul acesta copiii sunt mai degajați. Au înțeles că sunt primiți și acceptați așa cum sunt ei, cu potențialul lor, cu necesitățile lor, cu nevoile lor. Adaptăm tot, și informația, și comportamentul, și activitățile, adică tot adaptăm la necesitățile lor. De multe ori părinții se ghidează sau se orientează după ideea ce o să zică vecinul, ce o să zică lumea, că copilul meu este altfel decât ceilalți. Marea majoritate din părinți au înțeles, au conștientizat faptul că fiind după un program, lucrând după un program individualizat, copiii doar sunt în avantaj, ei nu mai sunt stigmatizați, nu mai sunt marginalizați, cum se mai întâmpla anterior. E tot. E scurt mesajul. Ce a spus aici? Sica miau. Sica miau. Avem nevoie de încă de un centru, de amenajarea și dotarea unui centru de resurse în care să poată copiii aceștia ocupa. Avem nevoie să găsim surse sau să fim susținuți în angajarea a cel puțin încă 2 cadre didactice de sprijin și neapărat am avea nevoie de un logoped
și evident și un cabinet al logopedului, pentru că pe an ce trece tot mai mulți copii vin în clasa 1 având deficiențe de pronunție, deficiențe de vorbire. Ca să ne ducem la raion, trebuie să pierdem din lecții, din timp, ca timpul, da, din lecțiile care sunt. Și dacă pierde o zi, pierde tema, nu cunoaște, nu înțelege, nu... Și mai bine ar fi bine pe loc să fie logopedul. Dacă deam să fie toți specialiști, să fie pe loc toți. Ar fi bine părinții să accepte când le spune că copilul dumneavoastră are probleme. Mai greu să accepte, vă spun sincer. Foarte greu să accepte. Când acceptăm, trece un an, 2 și se pierde 2 ani de zile de pildă, că acceptăm foarte greu. Dar după asta, dacă acceptăm, e foarte bine. Ne ducem la specialiști, că am fost la specialiști, la... Rezultate sunt,